Astăzi vă iau cu mine la plecarea din Roma, la drumul plecării din Roma și o să urmeze partea a doua, pentru că la un moment dat în videoclip am și spus chestia asta. Aici filmam pe geam, uitați ce nori frumoși sunt și mă plictiseam, ca orice om într-o mașină. Dacă n-ai ce face, eu una n-aveam ce să fac, așa că mă plictiseam. Bun, și cam atât. Filmam pe geam, aici beam niște ceai dintr-o sticlă de suc. Da, foarte bun. Ceaiul e bun, să știți. Chiar era foarte bun, ceai de mento. Aici mă plictiseam foarte tare. Mă uitam pe geam de plictiseală. Și da, like, pentru că mă simțeam bine. Pentru prima, printre puținele dăți în care mă simt bine într-o mașină. Pentru că eu am rău de mirosul din mașină, nu de mașină. Bun, după cum puteți observa, de plictiseală am și început să desenez, să testez filtre noi, care nu sunt de fapt noi, dar de plictiseală făceam orice. Cam atât. Și aici vă făceam cu ochiul, pentru că, da, aici simțeam că vreau să evadez din mașină, dar nu puteam. Și aici voiam să scot ceva misterios din ghiozdan. Așteptați. Bun. Da, Coloseumul meu mini pe care l-am cumpărat. Da, aici. Aici învățăm cum arată Coloseumul. Ăsta e spatele. Ăsta e mijlocul unde se luptau oamenii înainte. Și acolo ar fi trebuit să fie niște statui în viața reală, doar că vă dați seama că nu sunt și pe mini Coloseumul ăsta. Aia e fața, ăsta e fundul Coloseumului, adică, da, fundul, mă rog. Și aici, după cum vedeți, am ajuns, da, asta voiam să spun, am ajuns. Aici se poate observa foarte bine că am ajuns și, de fapt, n-am ajuns fix la aeroport, dar am ajuns la locul unde trebuia să ne lăsăm bagajele. Foarte frumos. În videoul ăsta pare că sunt singură, dar după cum am văzut foarte bine, sunt cu mama. Deci, nu sunt singură. Aici așteptam frumos. Eu mă plictiseam, mă rog, da. Acum mănânc niște chipsuri. Minunat, foarte bune sunt. Și beau o ciocolată caldă puternic dezvoltată, noroc. Și acum urmează partea a doua, pentru că, da, trebuie să mănânc la Mac mai târziu și, da, știu că a sunat foarte ciudat. Da, pa!